Cafeaua de dimineață te ajută să scapi de greață și-ți crește moralul să poți suporta. Bună dimineața din nou, oameni buni, Cafeaua de dimineață, o nouă ediție. Continuăm șirul prezentărilor pentru candidații la funcția de primar în diverse localități ale județului. Astăzi, undeva în zona, hai să-i spunem, metropolitană a municipiului Piatra Neamț, într-o comună care, așa, din prima, așa, merită mult mai mult decât are în acest moment. Este vorba despre comuna Alexandru cel Bun. Candidatul de astăzi este domnul Cosmin Balan, candidat din partea Partidului Național Liberal. Bună dimineața, bine ați venit! Bună dimineața, domnul Bălănescu, bine v-am găsit! De fapt, eu am greșit, trebuia să spun Hristos a înviat. Da, adevărat a înviat? Asta e, ne-am luat cu de toate. Domnul Balan, sunteți candidatul intrat pe ultima 100 de metri, ca să spunem așa, în lupta electorală la Alexandru cel Bun, după dezertarea actualului primar de la PNL la PSD. Întrebarea directă este: ce v-a convins să faceți lucrul acesta? Așa este. Da, deci ce m-a convins? Ar trebui să o luăm un pic mai dinainte de luarea hotărârii. După cum am tot spus, eu am fost plecat din țară 20 de ani de zile. Motivul pentru care m-am întors alături de familia mea a fost unul de a trăi românește și de a-mi crește copiii în România. Noi avem deja aproape 4 ani de când ne-am întors și din dorința noastră de a trăi într-o comunitate frumoasă, unde să ne putem crește copiii în același mod, a apărut acum o lună de zile ideea de a candida la funcția de primar. Inițial am luat-o ca pe o glumă, nu am fost convins că eu aș fi persoana respectivă, cu toate că îmi doresc foarte mult să fac ceva pentru, mi-am dorit, mai bine zis, să fac ceva pentru comunitatea noastră. Din discuții cu diferite persoane, după plecarea domnului Rotaru în alt partid, care deja a devenit o obișnuință a ultimilor alegeri. Da, am discutat cu diversi prieteni, locuitori ai comunei Alexandru cel Bun și îmi spuneau: Cosmine, cred că tu ești personajul potrivit, tu ești candidatul care ar trebui să facă un pas în față și să își asume această candidatură. Bineînțeles că mi-au trebuit vreo câteva zile bune, să zic vreo 10 zile aproximativ, de consultații, de gândire, vă dați seama, am discutat și cu soția, pentru că noi știm ce implică ca și timp treaba asta, ținând cont de faptul că deja avem 4 copii și timpul era insuficient deja. Să vă trăiască 4 copii. 4 avem, da, mulțumesc, 3 băieți și o fetiță. 3 dintre ei merg la școală la Vaduri, celălalt e prea mic, are 7 luni de zile, probabil că și el o să meargă tot acolo. Deci o să aveți o campanie, da, cum se spune, agitată. Da, este deja. Este deja. Da, este, dar cu înțelegerea soției am reușit să nu deranjez prea mult acasă. Vă întrerup un pic expozeul. Soția, din câte știu, este medic. Așa este, da. Lucrează la Spitalul Județean sau acum este în concediu? Acum e în concediu de creștere copil, da. Dar la Spitalul Județean. La Spitalul Județean. Dumneavoastră de meserie sunteți? Economist. Economist. Da. Și aveți și o societate comercială care lucrați. Adică să înțelegem exact. Și ați fost plecați împreună cu soția. Evident, da. Și v-ați întors? Da. Ca să vă... Ne-am întors. Deci noi am lăsat, ca să vă explic și ce am lăsat acolo, fără niciun fel de părere de rău. Cel puțin eu, soția mai are câteva regrete, mai ales când termina serviciul. Am lăsat servicii, am lăsat o casă, am lăsat o viață. Noi am avut 3 copii născuți în Irlanda, care sunt și cetățeni irlandezi. Și am hotărât să ne mutăm în România. Alexandru cel Bun. De unde am luat-o? De la zero.
Noi nu am avut casă când am hotărât să venim acasă în Și România. acolo ați avut casă închiriată sau Inițial am avut casă închiriată și după aia ne-am cumpărat noi casa noastră. Da. Da. Deci noi ne-am făcut viața acolo fără niciun fel de probleme. Și am hotărât, zic, băi, hai să mergem acasă, să ne creștem copiii cum am crescut și noi, să aibă și ei o copilărie frumoasă. Da, noi locuind la 7-8 km de capitală, vă dați seama, locuiam într-un oraș foarte mare, cum ai locuit la București, de exemplu. Și am preferat să fim aproape de comunitate, să... Și copiii cum s-au adaptat? Foarte simplu, foarte ușor. Da? Da, extraordinar. Le-a plăcut foarte mult. Adaptarea cred că a durat undeva la vreo lună de zile. Deci noi ce am făcut acolo, prima lor limbă a fost limba română. Deci ei când s-au născut vorbind limba română. Ei au învățat limba engleză după ce au învățat limba română. Da. Revenim. Da, și știind problemele cu care ne confruntăm în comună, și vă dau un simplu exemplu care pe mine, ca și părinte a 4 copii, cel puțin 3 care merg la școală, m-a afectat, a fost școala de la Vaduri. Eu mi-am dus copiii în comunitate, la noi, la școală la Vaduri, unde am făcut și eu școala. Am venit acasă, m-am trezit cu o școală nouă, construită pe terenul de sport al școlii vechi. Și am zis așa, dom'le, nu înțeleg ce s-a întâmplat. De ce școală nouă în condițiile în care eu cred că se putea renova școala veche? Se puteau crea facilități suplimentare la școala veche. Din punctul meu de vedere și ce am văzut noi în străinătate, mișcarea pentru un copil, educația fizică, contează foarte mult. Dacă nu la fel de mult ca și cursurile, ca și orele de curs. Au fost tot felul de explicații, că să vezi că școala veche nu este, avea igrasie și nu mai știu ce. Da, bun. Au avut până când s-a vândut sau s-a închiriat, nu știu ce s-a întâmplat acolo, au apărut niște cabinete medicale, de altfel o idee foarte bună pentru comuna noastră, dar din punctul meu de vedere, cred că se puteau aranja în altă locație și păstra terenul de sport. Legat de terenul ăsta de sport, iar îmi apare în minte exemplul comunei Răucești. Un simplu exemplu, am fost la domnul Bălăjel acolo, a făcut un teren de sport acoperit cu un balon, pentru că el crede că mișcarea pentru copii este esențială în dezvoltarea lor. Sunt total de acord cu asta. Fac o paranteză. Vă rog. Răuceștiu Da. este locul în care și datorită primăriei și acestei politici pentru sport au o echipă de fotbal care a ținut steagul sus și se bătea de la egal la egal. Cu Târgu Neamț, Târgu Neamț a dispărut. Răuceștiu a rămas. Așa este, da. Deci, Da. asta înseamnă o politică orientată spre sport. Pentru că vin în timp și rezultate la nivelul ăla, dar vin. Da. Vă rog. Vedeți-vă că domnul primar, domnul Bălăjel, joacă fotbal. Deci ei au echipe între sate acolo, joacă fotbal, Da, fac campionate locale. Este un lucru Adună extraordinar de comunitate. bun pentru comunitate. Adună comunitate. Exact. Despre asta vorbim noi. Asta vrem noi să facem în Alexandru cel Bun. Să unim comunitatea. Ea nu este unită în momentul În ăsta? Alexandru cel Bun? Nu. Sub Vorbim nicio de comună în întregul ei. Da, da, da. Vă dau exemplu meu, de exemplu. Noi când ne-am mutat în România, am terminat, ne-am făcut casă, evident, înainte să ajungem. Am luat o pauză de la tot, o pauză de adaptare, pe care ne-am apucat de treabă. Da? Eu mi-am deschis firma asta, mi-am văzut de treaba mea. Nu ai ce să faci în Alexandru cel Bun. Nu există un eveniment. Nu ai un cămin cultural. Nu ai un teren de sport. Nu ai un eveniment cultural, gastronomic. A fost o încercare timidă, dar care... A fost ceva cu ziua antreprenorului, dacă nu mă înșel Da. eu. O încercare timidă, foarte Din câte timidă. am auzit, s-a organizat undeva afară la 37 de grade, dacă nu mă înșel. A Da, fost și ceva într-un prin spațiu destul de... Nu știu detalii foarte multe, dar am înțeles că nu a fost un succes extraordinar. Așa. Vă dau un exemplu. Și o să-l tot auziți de acum încolo, genul de exemplu,
ce am văzut dincolo. Deci noi, era o perioadă în viața noastră când am locuit la un apartament lângă un parc. Acolo nu-ți dă voie să dezvolți nimic dacă nu creezi un parc cu spațiu de joacă, cu piste de biciclete, cu trotuare, băncuți și așa mai departe. În fiecare duminică, când permitea vremea, avea loc un târg gastronomic. Niște tarabe, fiecare își vendea produsele locale. Da? Și familii cu copii sau fără copii ieșeau și socializau într-un oraș cu aproape 2 milioane de locuitori. Gândiți-vă ce impact ar avea o activitate de genul ăsta la Alexandru cel Bun. Eu sunt convins că cei din Piatra Neamț și din localitățile... Dacă ar găsi produse, ar veni. Dar sunt, De produse asta sunt. zic, producători și produse. Da. Pentru că acum scot și eu din casă vorba, la biserica din Alexandru cel Bun, la o sărbătoare, erau câțiva care în curtea bisericii își vindeau produsele. Erau. În loc să fie într-o zonă amenajată, într-adevăr. Și nu cred că nu se găsesc zone. Fără probleme. Sunt. Deci nu există. Și mai mult decât atât, se găsesc producători locali. Deci eu am fost foarte impresionat de ce am găsit în comună. Acum de o lună de zile de când sunt candidat și discut cu tot felul de oameni și aflu lucruri noi. Deci avem producători locali. Oameni interesați să-și promoveze produsele. Că noi am tot umblat și noi asta încercăm să facem și asta vom încerca să facem. Să promovăm producătorii locali. Vă mai dau un exemplu. Avem echipe de constructori în comună, firme, micuțe, nimic deosebit. Din discuții cu ei întrebam, păi, voi ați făcut ceva pentru comunitatea asta, plătiți de comunitate, evident, de primărie. Nu. Păi de ce? Păi da, nu se poate. Păi cum să nu se poate? Ba da. Și ce spuneau? De ce nu se poate? Explicau de ce nu se poate? Evident că da. Dom'le, nouă nu ne dă nimeni nimic. Sunt firme care au acces, dar noi, Doamne, nu. Le se păreau ceva de domeniul SF-ului. Păi ei sunt primii care ar trebui să prindă lucrări. Da. Bine, sunt niște reguli de îndeplinit. Evident, cu respectarea condițiilor de rigoare. Până la un anumit nivel se poate și prin încredințare directă, lucrări mai mici. Domnul Bălănescu, într-o comună sunt tot felul de lucrări. Da? Avem și lucrări mici și lucrări mari. Și chiar la o lucrare mare putem discuta cu antreprenorul general sau cine preia lucrarea, domnule, folosiți dacă ai echipe, lucrări mici. Da. Folosim oameni locali. Da. Este, într-adevăr, o problemă asta, pentru că Comuna Alexandru cel Bun nu este o comună mică. Nu este o comună care să sufere din cauză că n-ar avea impozite de încasat. Pentru că în comună sunt pensiuni, sunt firme, sunt. Da. Și gândiți-vă că aceste pensiuni ar putea fi exploatate mult mai mult, ajutate să se dezvolte. Păi, din discuțiile care le-am avut cu cei din comună, nu s-a întâmplat nimic. Ba mai mult decât atât. Le se pun bețe în roate când vor să dezvolte ceva sau vor să facă ceva. Păi, unul dintre proiectele noastre ar fi un traseu montan sau local, turistic, da. O pistă de biciclete, un trotuar. Păi da, văd că... Da, și eu. Haideți să fim serios. Vă rog frumos. Da. Un trotuar, un spațiu verde. Un trotuar neelectoral, probabil. Da. Așa. Și practic, și accesibil, și util. Așa. Mi-ar plăcea promovarea Mănăstirii Bistrița, Mănăstirii Bisericani, bisericilor. Avem ce arăta. Deci noi putem aduce turiști și poți face, să-i ții măcar o zi. Dar avem cu ce? Da. Avem cu ce? Da? Îmi spunea cineva că vrea să facă un muzeu în sat la noi, în comună. Un muzeu. Pe ce temă? Turistică. Deci o persoană din comunitatea noastră foarte cunoscută, primul om care a urcat Everestul, vrea să facă un muzeu. Nu vrea nimic decât un spațiu. Ticu Lăcătușu. Exact. Ați vorbit cu el? Da.
Și ați prins asta într-un program al dumneavoastră? Evident, domnul Bălănescu, este o problemă banală. Omul nu vrea nici măcar construcții, omul vrea un teren pe care să-l închirieze, ar plăti și chirie. Gândiți-vă dacă domnul Lăcătușu ar face un muzeu în comuna noastră, deci el finanțează tot. Nu a cerut nimic, decât un spațiu. Dați-mi un spațiu. A identificat chiar și o clădire abandonată. Vai de capul ei. Și a fost la primărie și a cerut și nu i s-a dat? Exact, da. Deci, vedeți, discuțiile de genul acesta arată o stare de lucruri, care poate fi bună sau poate fi rea. Dar creează și premizele pentru o dezbatere care poate să ducă la dezvoltare. Bun, acum, de o lună jumate bateți Așa este. satele din comună. Haideți să vedem ce își doresc oamenii. Ce vă propuneți pentru ei? Că, de fapt, până la urmă, toată chestia asta de campanie ar trebui să fie despre oameni. În cazul nostru chiar este despre oameni. Pare iar de domeniul SF-ului. Noi chiar ne dorim să facem ceva pentru oameni. Și de ce? V-am spus mai devreme, am 4 copii. Vreau să crească, să se dezvolte în comunitatea noastră. De asta m-am întors eu din Irlanda, cu familia. N-am venit la bani mai mulți în România. Eu când am venit în România sau soția, eu nu am bătut la instituțiile statului, dați-mi și mie un loc de stat. Vrem să creăm o comunitate. Vrem să promovăm producătorii locali și sunt foarte mulți. Vă dau un exemplu. Fosta mea doamnă educatoare, care a avut generații întregi de elevi la grădinița din Vădurele, care din păcate nu mai este. S-a încercat să facă o bibliotecă, acolo nu s-a reușit. Așa, face costume populare, acasă, singură. Da? Avem producători locali, i-am arătat. Avem un prieten de-al meu din copilărie, are niște serii de flori fantastice, la Malici. Doar el cu soția lui. Aici, jos, vând și flori în piață. Ei. Nu, ei nu vând. Nu, sunt alții care au. Alții, da, mai sunt producători extraordinar. Avem o firmă, am postat ceva pe internet, un atelier micuț. În casa unui bătrân, vecin de-al meu, pe care mi-l amintesc de când eram eu copil, prietenul bunicului meu, în casa lui veche s-a creat un atelier de genți, handmade, poșete și așa mai departe. Și exemplele pot continua. Zero sprijin din partea primăriei. Bun, dar măcar atât, domne, hai să-i ajutăm să-și fie cunoscuți pe site-ul primăriei, măcar, dacă altceva nu. Asta vreau să vă spun. Sunt lucruri care se pot realiza cu bani puțini sau chiar deloc. Da? Vorbim, vedem pliante, tot felul de infrastructuri rutiere, facem canalizare. După 16 ani de bătut apa în piuă, acum în mandatul următor, gata, le facem pe toate. Bătut apa în șanț, că acum avem. Domnul Bălănescu, haideți să fim serioși. Ne trezim sau mai dormim încă 4 ani? Cam asta este ideea noastră. Haideți totuși să mișcăm ceva, să facem ceva. Sunt proiecte care se pot realiza cu bani puțini, sunt proiecte care se pot realiza doar cu bani mulți. Dar pentru asta necesită o altfel de abordare. Avem nevoie de fonduri europene. Lucru care este iar de domeniul SF-ului în Alexandru cel Bun. Ce alea? Da? Vorbeam cu domnul primar Adrian Ciobanu. Da, vă rog. La Cordon. De la Cordon, da. Nu vă supărați. Deci, aș vrea să vadă, să meargă toată lumea care își permite, dacă nu, cine vrea, vă duc eu la Cordon, să vedeți o școală. Am crezut că sunt în altă țară. Eu vreau să vă spun că domnul primar Ciobanu de la Cordon este capabil să vorbească 3 ore fără să oprească despre comună, despre proiecte, despre ce a făcut, ce vrea să facă, ce are în pregătire și asta vă pot garanta și eu. Este unul dintre primarii extrem de bine pregătiți, nu numai să pună în practică,
Este pregătit, are cărțile la el acasă. Așa este. Mă înțelegi? Da. Are cărțile citite. Vă dau un exemplu. Noi înțeles. am mers la el, în comună, să vedem ce se întâmplă în Cordon, că tot am auzit. Am sunat, domnul Ciobanu, vă deranjează? Nu, cu mare drag, vino. Am crezut că purtăm o discuție la primărie, 10 minute, succes, Doamne ajută, nu știu ce. Ne-a urcat în mașina lui, cel puțin 3 ore ne-a plimbat peste tot și ne-a arătat. Haideți să vă arăt școala din Cordon, haideți să vă arăt căminul cultural de la Pildești, haideți să mergem acolo, haideți să mergem. Deci, ca să vă spun ce cămin cultural au cei din Comuna Cordon, au o sală de cinema, nu cred că găsim la, nu știu, un cinema din oraș. Nu cred. Loc unde copiii învață să joace șah și tot felul de activități. Deci au program afișat de la ora 15 la 16. O treabă gospodărească, haideți să o luăm pe aia dreaptă. Copii care vin cu bicicleta la școală. Da? Pentru Pe că au pistă de da, bicicletă pentru că au pe unde amenajată, merge. da. Cu standuri speciale pentru biciclete, teren de fotbal, v-am spus, săli de clasă, cu videoproiector, cu tot ce trebuie, adică copiii care îi vezi că sunt altfel față de ai noștri din Alexandru cel Bun. Cu zâmbetul pe buze. Bună ziua, domnul primar, bună ziua, bună ziua, bună ziua. La noi, capul jos. De ce? Acum, știți cum este? Domnul primar a fost și el într-o emisiune și el spunea că totul este roz. Roz, da. Nu roșu încă, roz. Da. Dumneavoastră, ați văzut emisiunea. Ce părere aveți după ce ați văzut emisiunea? Domnul Bălănescu, nu vreau să fiu răutăcios. Dacă situația din Alexandru cel Bun ar fi altfel, m-aș amuza când aș citi fapte, nu vorbe. Normal, situația este invers. Vă dau un exemplu. Domnul Rotaru se mândrea cu canalizarea de la Spitalul Biserican până la Plăpușorul sau unde e. Da. Eu am mers pe traseul canalizării. Și ghici ce? Canalizarea ocolește zona rezidențială de pe Scăricica. O ia de-a dreptul pe un drum neasfaltat, unde sunt 3-4 case care nu cred că sunt branșate la rețeaua de canalizare. Și atât. Pentru ce s-a investit atât în canalizare când zona de case nu are acces la canalizarea respectivă? Despre ce vorbim? O fie vreo explicație. Probabil că da. Eu nu înțeleg, nu știu. Lipsa mea de experiență, și așa spunea domnul Rotaru, că eu sunt lipsit de experiență. Da. Bun. Haideți să vedem un pic. Ce alte propuneri aveți pentru locuitorii comunei? Deci, Pentru că, până la urmă, trebuie să-i convingeți că, deși sunteți tânăr, sunteți un om, totuși, realizat în 2 locuri. V-ați realizat într-o țară străină, ați demonstrat că puteți. Și ați venit aici și, în timp foarte scurt, ați demonstrat că puteți și aici. cu siguranță, da. Dacă este voință, putere de muncă, cu siguranță poți realiza orice îți propui. Ce vrem noi să facem? Deci, pentru comunitatea noastră, pentru a o aduce împreună. Și ăsta e un exemplu pe care îl aduc tot din Irlanda. În fiecare comună din Irlanda, de exemplu, vă povestesc de Irlanda, că acolo am fost și ăsta e exemplu pe care pot să-l dau. Se construia în centrul comunei un centru comercial, da? Cu mici afaceri locale. Un magazin mixt. Adică, hai să spunem așa, un fel de supermarket la nivel mult mai mic, Evident. în care aveai niște locuri în care producătorii locali sau acolo își vindeau marfa. Un magazin mixt, unde se face pâine de casă. Producătorii Avem locali... vreo 2-3 bruterii în Alexandru. Evident. O patiserie mică. Există și din asta. Știu. Unde să pot să-mi comand un tort de ziua mea sau de ziua dumneavoastră. Chiar îmi propun să fac treaba asta odată. O frizerie. Da? O florărie.
Și tot așa, și tot Un așa. birou notarial. Da, etc. o farmacie. Deci sunt tot felul de business-uri locale pe care le putem promova. Un centru, bineînțeles, cu un parc, o băncuță, cu o zonă verde, ceva făcut cu gust. Îmi zboară mintea la trotuarul de la Ursuleț. Genul așa nu. Da? Deci se pot face lucruri frumoase. Ăsta ar fi un proiect la care noi ținem foarte mult. Alte proiecte? Păi haideți să vedem așa, haideți să vedem ce nu avem. Nu avem un cămin cultural. Da? Mie îmi plac foarte mult tradițiile de Crăciun, de Anul Nou și așa mai departe. Păi auzeam anul trecut și acum 2 ani și acum 3 ani, repetau pe unde apucau copiii. Da? Păi de ce să nu avem un cămin cultural? De ce să nu facem o șezătoare? Să aducem producătorii locali să-și expună produsele acolo, să facem un botez, să facem o nuntă locală, să facem o petrecere, o zi de naștere, un eveniment local. Deci să ai un fel de sală dedicată pentru asemenea lucruri. Comunității. Noi am vrut să ne prezentăm candidatura. Da? Undeva. În căminul cultural aș fi vrut să o fac. Unde? Și atunci ești obligat să te duci ori într-un restaurant, ori în aer liber. Sau Ori la vecinii noștri. ori la vecini. Da. Mă uitam la vecinii noștri din Pângărați. Da, frumos. Și o spălărie. Da. Deci, de exemplu, ieri la Pângărați a avut loc un eveniment în nou cămin cultural. Da. Un eveniment chiar interesant. Deci este posibil. Gândiți-vă că eu trec în fiecare zi pe lângă vechiul cămin cultural și am amintiri foarte frumoase de acolo. Eu când eram copil mergeam la nunți Și acum să acolo văd ce mireasa. se întâmplă? Nimic. E în paragină, total. Nu știu ce mai poate fi salvat de acolo. Evident, o să trebuia să mergi cu un inginer, constructor, să vedem ce se poate face acolo. Acum căminul cultural e îngrădit. Eu din câte îmi amintesc era mai mult teren prin jur. Acum nu mai e decât căminul cultural. Nu știu dacă, nu cred că mai poate fi făcut ceva cu el acolo, dar spații sunt. Voință este. Doar să fim lăsați să facem ceva pentru noi. Într-un minut, vorbiți-mi despre echipa dumneavoastră. Tineri, Da. oameni maturi. Echipa noastră, deci în echipa noastră avem consilieri care au activat în primărie și îi considerăm consilieri cu experiență, avem nevoie de ei și avem consilieri noi, cei care sunt mai tineri, cu dorință mai mare de a face ceva pentru comunitate. Și am să încep așa. Avem un consilier, de exemplu, un bun prieten de-al meu, pe care l-am cunoscut acum de o lună de zile, cu experiență în administrație publică, jurist de meserie și cel care va fi mâna mea dreaptă în primărie, cu care eu voi putea să știu, da, avem voie, da, se poate, nu, da, cum facem, un băiat foarte descurcăreț, un băiat tânăr, care își iubește comunitatea. La fel, vorbeam de Paula, o organizatoare care lucrează Paula Giangalău. Paula Giangalău, da. Persoane pe care eu v-am zis nu le-am cunoscut, cu care m-am conectat într-o lună de zile, am sentimentul că îi cunosc din totdeauna. Paula lucrează la teatru, organizează spectacole la Teatrul Tineretului din Piatra Neamț, da? Organizează spectacole extraordinare. Da? Deci abilitățile ei aduse la Alexandru cel Bun ar face minune acolo. Înțeles. N-am discutat niciodată, de fapt nu s-a discutat venirea ei, dar o să ajungem și acolo. Trecem mai departe. Avem consilier expert în atragerea de fonduri europene. Avem 4 sau 5, dacă nu mă înșel, asemenea persoane în echipa noastră, care au zis, bă, te ajutăm. Gândiți-vă, acum toată lumea știe că nimeni nu face nimic degeaba, nimeni nu mi-a cerut nimic. Deci au zis, domnule, haideți să facem ceva pentru comunitate. Nici eu n-am cerut nimic de la nimeni, doar din dorința de a face ceva pentru comunitate. Și tot așa, echipa e implicată în proiectul nostru. Cafeaua de dimineață te ajută să scapi de greață
și-ți crește moralul să poți suporta